Nimănui nu-i doresc să fie în pielea mea. Oricât de mult încerc, nu pot să schimb ceva. Că nu e GPS să mă conducă la ea, deși mergea perfect cu altcineva. De 4 nopți visez doar poza ei de Facebook, și dacă o țin așa, sigur ajung la Balamuc. Sunt praf și mă gândesc tot timpul la ea. Aș fi băgat mâna în foc că n-ajung așa. Sunt un pic îndrăgostit. Sunt un pic îndrăgostit. Sunt un pic îndrăgostit. Sunt un pic îndrăgostit. Mi-a promis că la 8 ne vedem la ea la bloc. Pun pariu că din nou n-o să vină și în loc să mă lase în sfârșit, la final să o sărut. O să-mi lase un offline că n-am mai putut. Ei zic să o las în pace că